luați aminte cerului și voi vorbi. Ascultă, pământule, cuvintele gurii mele, ca ploaia să curgă învățăturile mele, ca roua să cadă cuvântul meu, ca ploaia repede pe verdeață, ca picăturile de ploie pe iarbă. Căci voi vesti numele Domnului, dați slavă Dumnezeului nostru, El este stânca, lucrările Lui sunt desăvârșite, căci toate căile Lui sunt drepte. El este un Dumnezeu credincios și fără nedreptate. El este drept și curat. Ei s-au stricat. Netrebnicia copiilor lui Israel este rușinea lor. Nu este El oare Tatăl tău care te-a făcut, te-a întocmit și ți-a dat ființă? Întreabă pe Tatăl tău și te va învăța pe bătrânii tăi și îți vor spune când Dumnezeu și-a ales un popor dintre neamuri, când a despărțit pe fiii oamenilor, a pus hotară popoarelor după numărul fiilor lui Israel. Căci partea Domnului este poporul lui. Iacov este partea lui de moștenire. El l-a găsit într-un ținut pustiu, într-o singurătate plină de urlete înfricoșate. L-a înconjurat, l-a îngrijit și l-a păzit ca lumina ochiului lui, ca vulturul care își scuture cuibul, zboară deasupra cuilor, își întinde aripile, îi ia și-i poartă pe penele lui. Așa a purtat Domnul pe poporul său și nu era niciun Dumnezeu străin cu el. L-a suit pe înălțimile țării și Israel a mâncat roadele câmpului. I-a dat să sugă miere din stâncă, unde medlul care iese din stânca cea mai tare, untul de la vaci și laptele oilor, cu grăsimea meilor, a berbecelor și a țapilor din Basan, cu grăsimea grâului și-a băut vinul, sângele strugurelui. Israel s-a îngrășat și-a zvârlit din picior și-a părăsit pe Dumnezeu ziditorul lui, a nisocotit pe stânca mântuirii lui, l-a întărâtat la gelozie prin Dumnezei străini, l-a umâniat prin ureciuni. Au adus jertfe dracilor unor Dumnezei care nu sunt Dumnezei, unor Dumnezei pe care nu-i cunoșteau și de care părinții lor nu se temeau. Domnul a văzut lucrul acesta și s-a mâniat, s-a supărat pe fiii și fiicele lui. El a zis, am să-mi ascund fața de ei și voi vedea care le va fi sfârșitul. Că sunt un neam îndrădnic, sunt niște copii necredincioși. Mi-am întărâtat gelozia prin ceea ce nu este Dumnezeu. M-am mâniat cu idolilor de șerp și eu îi voi întărâta la gelozie printr-un popor care nu este un popor și îi voi mânia printr-un neam fără pricepere. Căci focul mâniei mele s-a aprins și va arde până în fundul locuinței morților. Va nimici pământul cu roadele lui.
Paminții pământul curatele lui.